Dragi frați români, Gabriel vă binecuvintează în numele Domnului Iisus pe toți care urmăriți acest videoclip. Vreau să vă amintesc un aspect. Cei care ați încheiat un legământ cu Domnul Iisus în apa botezului și ați făcut un botez în apă, nu uitați un aspect pe care îl amintește Ioan Botezătorul. Găsiți lucrul acesta în Evanghelia lui Matei, în capitolul 3. El zice așa: eu vă botez cu apă spre pocăință. Acum să nu vă împiedicați de acest cuvânt pocăință, îl găsiți scris în Biblie, pentru că cred că am mai spus eu și în alte videoclipuri, încerc să fiu scurt. Să mă pocăiesc înseamnă să mă căiesc de păcatele mele, da? Să mă întorc din faptele mele rele. Găsiți și în cartea 2 Cronici din Vechiul Testament, cred pe la capitolul 7, cred, dacă nu mă înșel, așa, ce vrea Dumnezeu de la noi, de la oameni. Și spune așa Dumnezeu: să ne abatem din căile noastre cele rele, furăciunea, curvia, hoția, minciuna, etc. Fiecare știe ce fapte rele face, da? Deci să ne abatem din căile noastre cele rele, să ne smerim, să nu mai fim mândri și îngânfați și așa, să ne rugăm și să căutăm pe Dumnezeu. Și găsiți pe Dumnezeu, îl găsiți în Scripturi, pe Dumnezeu îl cauți prin Biblie și prin rugăciune. Bun. Acum ne întoarcem la Ioan Botezătorul. Spune: cel ce vine după mine, el este mai puternic decât mine. Eu nu sunt vrednic să-i dezleg cureaua încălțămintelor. Și zice: el vă va boteza cu Duhul Sfânt. Atenție, deci mai e un botez. Ai făcut un botez în apă, da? Nu rămâne aici, sunt niște pași. Dacă ai fost la grădiniță când erai copil, n-ai rămas acolo, ai mers mai departe. Ai intrat în școala generală, a 1-a, a 2-a, a 3-a și așa mai departe, a 8-a. Ai făcut clasa 8-a? De ce n-ai rămas acolo? Ai mers mai departe, la liceu, da? A 10-a, a 11-a, a 12-a și așa mai departe. Te-ai oprit? Nu te-ai oprit. Ai mers mai departe. Te-ai dus la facultate. Alții nu v-ați oprit nici la facultate. Ați mers după doctorate și alte treburi. Bun. Dacă în lucrurile astea pământești nu v-ați oprit, nu vă opriți nici în lucrurile spirituale. Pentru că nu e doar botezul în apă. Spune: el va boteza cu Duhul Sfânt. Nu vă opriți nici aici. Trebuie să fie și un botez cu foc. Însă botezul cu Duhul Sfânt și botezul cu foc nu le face un om. Le face însuși Domnul Iisus. Deci rugați-vă Domnului să vă boteze cu Duhul Sfânt și cu foc.